Vă salut! Bă, toți care aveți sistemul ăsta de media, că e Logan, că e Dacia, știu eu de care, ce model, că e Spring, că e ce. Băi, am venit în mașină. Pun contactul ca să plec cu mașina, nu? Hai să vedeți ce se întâmplă. Da? Pun contactul și vreau să plec și eu. În liniște așa, vreau liniște să fie. Și atenție. Așteptăm puțin. Poftim. Auziți ceva? Mă pornește radio fără să vreau eu. Și de câte ori urc în mașină trebuie să apăs aici pe volum, pe minim. Pe voi nu vă stresează treaba asta? Eu nu vreau să aud radio la ora asta. De câte ori urci în mașină și ai pus contactul, pornește radio. M-am intrat pe internet, dă-i și caută informații, ce nu se poate, domne, scoate. Decât să dai volumul încet. Extraordinar. M-am intrat pe filmulețe pe YouTube, nimic, nimeni n-a știut. A spus unii că e din soft, așa e făcut, așa e. Păi, băiatule, chiar în halul ăsta, adică vreau și eu liniște în mașină. Și de câte ori urci, pornește radio. Și acum hai să vedeți cât de simplu e. Deci vă spun, am căutat pe internet și n-am găsit informație. Deci degeaba intri pe aici pe setări. Băi frate, am intrat pe setări, la afișaj, pe aici, am dat volum minim, am dat nimic, mă, când pornești mașina, pornește radio. N-ai ce să-i faci, pornește radio, tată. Și eu nu vreau să-l aud. N-am chef de radio acum. Când vreau eu să-i dau eu drumul, nu să pornească el când vrea el. Bun, ce e de făcut? Deci sistemul ăsta e pus și pe mai multe mașini. Nu știu, pe mai multe mașini. Mă rog. Păi simplu, să intri aici la radio. Da? Și aici poate că aveți memorate mai multe frecvențe și așa. Păi uite aici să intrăm. Pac. Și ai dat pe DAB ăsta, mă. Ce însemna ăla, nu știu, o fi. Uite aici. Pac, i-ai dat pe ăsta. Dacă i-ai dat pe ăla, i-ai luat glasul. Gata. Adică, hai să o luăm de la început. Uite, am oprit. Ies din mașina afară. Mă plec. Bă, un an jumate m-am chinuit cu chestia asta. Am încuiat. Am descuiat și acum vin la mașină. Mă, de un an jumate o am și nimeni n-a... Am intrat pe grupuri din astea de fel de specialiști. Nu toate, toți mi-au dat informații, așa sunt făcute, domne, din softuri, n-ai ce să le faci. Și am pus contactul, da? Și pot să plec cu mașina acum, da? Contactul e pus. Pornește asta automat, că n-ai ce să-i faci, tot pornește. Bun, sunt de acord, pornește și să stea așa mut. Ia să vedem, mai se aude ceva? Nimic, tată. Observați. Nu se mai aude niciun zgomot, vreau liniște în mașină. Dacă vreau eu să-i dau, acum s-a conectat telefonul. Asta e altceva. Dacă vreau eu să-i dau drumul la muzică, îi dau eu când vreau. Vreau să intru pe hartă, intru eu că vreau, nu să-mi intre singur. Și asta e o chestie ciudată, că de câte ori intri pe hartă, trebuie să dai aici de acord. Adică după ce că ești de mers și vrei să navighezi, mai stai să mai apeși și pe astea, da. Aia e partea a doua. Și gata, s-a terminat cu muzica în mașină, fără voia mea. Îi dau eu drumul când vreau eu. Deci încă o dată, ați dat pe radio aici și aici sus pe DAB ăsta. Dacă vreau să-i dau drumul, îi dau eu aici, tată, drum. Da? Îi dăm drumul pe o frecvență și îi dau pe volum. Care este prezentat. Și gata, tată, s-a terminat. Deci eu îl țin așa. Uite așa. Deci DAB, nu știu ce însemna DAB ăla. Mai bine zicea mut. Stai pe mut, tată, și îți dau eu drumul când vreau. Bun, dacă v-a fost de folos, lăsați un comentariu, ce vreți voi. Eu vă spun, de un an jumate am mașina și nu am știut. Am intrat pe toate setările și nu găseam cum să iau vocea, mă, de acolo. Că nu vreau să aud toate știrile toată ziua. Nu vreau. De câte ori urcam în mașină, pornea radio. Dacă ați pățit și voi la fel și vă este de folos, lăsați un comentariu. Sănătate și numai bine.